Bună ziua! Bine ați venit pe site-ul vezimobiliare.ro. În cazul în care reprezentați o agenție imobiliară sau pur și simplu vă ocupați cu tranzacții imobiliare, acest site vine în sprijinul dumneavoastră. Cum face el acest lucru? Foarte eficient și la îndemână. Cu toții știm ce înseamnă să mergem cu diferiți clienți să vizităm proprietățile scoase la vânzare sau pentru închiriere. Înseamnă timp prețios pierdut, resurse pierdute, combustibil, uzura mașinii și altele, și nu în ultimul rând, o grămadă de nervi pe care ne aduc clienții nehotărâți, mofturoși și care nu știu ce vor. Cu ajutorul acestui site puteți rezolva toate aceste probleme și nu numai. Ideea este de a realiza prezentări video a proprietăților, pe care mai apoi să le publicați pe acest site. Orice client interesat de o anumită proprietate va putea să vadă această proprietate de oriunde din lume, fără a-și mai pierde timpul lui și timpul dumneavoastră, fără a mai pierde resurse și fără a genera o grămadă de stres și nervi. Din câte se poate vedea, site-ul este împărțit în categorii distincte. Categoria rezidențial, unde clienții vor găsi proprietăți în care ulterior vor dori să locuiască împreună cu familia, case, apartamente și altele. Oricare proprietate poate fi văzută printr-o simplă apăsare de buton. Prezentările sunt făcute într-un mod cât mai profesional, conțin clipuri video și melodii plăcute pe fundal pentru a crea o vizionare cât mai plăcută. Categoria comercial, unde clienții vor putea găsi spații comerciale în diferite locații. Categoria birouri, unde vor putea fi publicate prezentări video a spațiilor de birouri scoase la vânzare sau în principiu pentru închiriere. Categoria altele, unde vor fi publicate prezentări video a proprietăților ce nu fac parte din celelalte categorii, cum ar fi ferme, pensiuni, restaurante, spații de producție și altele. De asemenea, există categoria consultanță, unde vizitatorii pot vedea persoane care sunt în măsură să dea sfaturi în legătură cu diferite aspecte legate de tranzacțiile imobiliare și piața imobiliară în general, cum ar fi juriști, avocați, experți în tranzacții imobiliare, brokeri imobiliari și alte persoane. În categoria diverse vor putea fi vizionate diferite aspecte legate de piața imobiliară. Toate prezentările au o scurtă descriere în partea dreaptă, așa cum se poate vedea și aici, și un cod specific pentru a fi identificate foarte ușor de către cei interesați. Pentru că prezentările sunt pe internet, ele pot fi văzute de oricine din toată lumea întreagă, oriunde s-ar afla. În momentul în care clientul vede prezentarea video și este mulțumit de ceea ce vede, se poate trece la pasul următor, care poate însemna semnarea contractului de vânzare-cumpărare, închiriere sau de orice gen. Noi vă punem la dispoziție personal pregătit în producția video și foto de calitate. De asemenea, vă punem la dispoziție acest site pentru difuzarea videoclipurilor non-stop. Dacă doriți să beneficiați de serviciile noastre, vă rugăm să ne contactați pentru detalii. Vă doresc tranzacții ușoare în continuare.